Aici e casa mea. Dincolo, soarele și grădină cu stupi. Voi treceți pe drum, vă uitați printre gratii de poartă și așteptați să vorbesc. De unde să încep? Credeți-mă, credeți-mă, despre orice poți să vorbești cât vrei, despre soartă și despre șarpele binelui, despre arhanghelii care ară cu plugul grădinile omului, despre cerul spre care creștem, despre ură și cădere, tristețe și răstigniri și, înainte de toate, despre marea trecere. Dar cuvintele sunt lacrimile celor ce-ar fi voit așa de mult să plângă și n-au putut. Amare foarte sunt toate lacrimile, de aceea lăsați-mă să umblu mut printre voi, să vă ies în cale cu ochii închiși. Pietre în cale, mereu pietre, nimeni besnă nu îndreaptă. La tine nicio piatră nu mai vrea să-mi fie dreaptă. La tine nicio piatră nu mai vrea să-mi fie dreaptă. Lung e drumul, ceasul lung, rog-mă, mă rog într-una, noaptea să-mi ajute luna. De prea mult aur crapă boabele de grâu, ici colo stropi de mac și în lan o fată cu gene lungi ca spicele de orz. Ea strânge cu privirea snopii de senin al cerului și cântă. Eu zac în umbra unor maci, fără doinți, fără mustrări, fără căinți și fără îndemnuri, numai trup și numai lut. Ea cântă și eu ascult. Pe buzele ei calde mi se naște sufletul. Pietre sunt și iarăși pietre pe poteca mea de dor. Greu se lasă, greu se lasă Dumnezeul pietrelor. Greu se lasă, greu se lasă Dumnezeul pietrelor. E drumul, ceasul lung, rog-mă, mă rog într-una, noaptea să-mi ajute luna până la tine să ajung. Pietre-n cale, mereu pietre, nimeni besnă nu mă-ndreaptă. La tine nicio piatră nu mai vrea să-mi fie dreaptă. La tine nicio piatră. O durere întotdeauna mi-a fost singurătatea ta ascunsă, Dumnezeule, dar ce era să fac? Când eram copil mă jucam cu tine și în închipuire te desfăceam cum desfaci o jucărie. Apoi sălbăticia mi-a crescut, cântările mi-au pierit și, fără să-mi fi fost vreodată aproape, te-am pierdut pentru totdeauna, în țărână, în foc, în văzduh și pe ape. Între răsăritul de soare și apusul de soare sunt numai tină și rană. În cer te-ai închis ca într-un coșciug, o, de n-ai fi mai înrudit cu moartea decât cu viața, mi-ai vorbi. De acolo unde ești, din pământ,
ori din poveste mi-ai vorbi. În spinii de aci, arată-te, Doamne, să știu ce aștepți de la mine, să prind din văzduh sulița veninoasă, din adânca zvârlită de altul să te rănească sub aripi, ori nu dorești nimic? Ești muta, neclintita identitate, rotunjit în sine, a este a, nu ceri nimic, nici măcar rugăciunea mea. Fierbinte lângă tâmplă, de pe stamine de alun, din flopii albi se cerneșar, orice început se vrea fecund, risipei se te dă flora. Pe lună când ne scapără în argintul nopții, pocalele devin ca niște ochi de fiară, ca un surâs amețitor tu-mi răscolești tot furnicarul de porniri, care nu-și mai află apoi odihna,
Sub ocrotirea limpede a zării, biruitoare mă privești și în ochii mei te oglindești strălucitoare, mândră și păgână, iar eu încet, nespus de încet, ploapele mi-închid, îmbrățișând cu ele tainic icoana ta din ochii mei, surâsul tău, iubirea și lumina ta. Pe lună când ne scapără în argintul nopții, pocalele devin ca niște ochi de fiară. Frumoasă, ți sunt așa de negre, încât seara, când stau culcat cu capul în coala ta, îmi pare că-s izvorul din care curge noaptea peste munți și peste voi. Acoperit, acoperit pământul, acoperit pământul, cu o mare de întuneric curge noaptea. Așa-s de negri ochii tăi, lumina mea. Atâtea stele cadă noaptea asta. Demonul nopții ține parcă în mâini pământul și suflă peste o iască năprasnic să-l aprindă. În noaptea asta în care cad atâtea stele, tânărul său trup de vrăjitoare îmi arde în brațe ca în flăcările unui rug. Nebun ca niște limbi de foc eu brațele mi-ntind ca să-ți topesc zăpada umerilor goi și ca să-ți sorb flămând, să-ți mistui puterea, sângele, mândria, primăvara, totul. În zori, când ziua va aprinde noaptea, când scrumul nopții o să piară dus de un vânt spre apus, în zori de zi aș vrea să fim și noi, cenușa, noi și pământul. Rânduce-mi zboare deschise sub aia.
trezire. Mocnește copacul, martie sună, albinele-n faguri adună și-amestecă în vierea ceara și vierea. Neotărât între două hotare, cuvine trimise sub șapte ovoare, în văzduhul smeu doarme alesul copacul meu. Copacul meu, vântul îl scutură, martie sună. Câte puteri sunt să leagă împreună, din greul ființii să-mi îl urnească, din somn, din starea dumnezeiască. Cine vântură de pe muncel atâta lumină peste el? Ca lacrimi mugurii l-au potitit, soare, soare, de ce l-ai trezit? Din hale scântând, privighetorile vin, se așează pe masă între pâine și vin. Patrie sunt cald, pe urmele sparte, urmele sparte. De-o mână crispată, amarnicul spin, se stinge în țărână, de nu știu ce chin, prin sângele meu. Din fluier departe, fluier departe, îmi duce din zboar. Frate, o boală învinsă ți se pare orice carte, dar cel ce ți-a vorbit e în pământ, e în apă, e în vânt sau mai departe. Cu foaia aceasta închid porțile și trag cheile. Sunt undeva jos sau undeva sus? Tu stinge-ți lumânarea și întreabă-te, taina trăită, unde s-a dus? Ți-a mai rămas în urechi vreun cuvânt? De la basmul sângelui spus, întoarce-ți sufletul către perete și lacrima către apus.